Donald Trump vrea Groenlanda. Motivul? Groenlanda înseamnă avertizare timpurie pentru rachete, rute maritime arctice și minerale, printre care și pământuri rare. Întrebarea este, cât de fezabilă este exploatarea pământurilor rare într-o regiune extremă cum este Groenlanda? Rămâi până la sfârșit pentru a afla răspunsul. Pământurile rare sunt un grup de elemente chimice. Lantanidele, cu numere atomice de la 57 la 71, 15 elemente deci, plus scandiu și itriu. Ele nu sunt rare ca abundență în scoarța terestră. Sunt greu de obținut ca elemente separate. Majoritatea pământurilor rare sunt dispersate în scoarța terestră, iar când se concentrează, așa cum avem nevoie, apar ca vecini chimici foarte apropiați în tabelul periodic al elementelor. Tocmai această apropiere în tabelul periodic le face scumpe. Separarea neodimului, număr atomic 60, de praseodim, vecinul său, număr atomic 59, cere chimie la scară mare, pentru că acești atomi au proprietăți chimice foarte asemănătoare, fiind foarte aproape în tabelul periodic și de aceea se separă greu unii de alții. Avem pământuri rare ușoare și grele. Cele ușoare domină multe zăcăminte ca masă. Cele grele sunt de obicei mai rare, adesea mai valoroase și critice pentru magneți care trebuie să funcționeze la temperaturi înalte. Economia unui zăcământ depinde de compoziția de elemente pe care îl conține. În practică, vinzi un amestec de elemente, nu un singur element. Probabil că ai întâlnit situații aparent banale. Un mesaj de la curier, o factură urgentă sau un atașament care pare legitim. Un singur click este suficient pentru ca lucrurile să degenereze rapid, de la tentative de phishing până la virus sau ransomware. Din acest motiv, eu folosesc Bitdefender Total Security. Este o soluție care oferă protecție completă pentru Windows, macOS, Android și iOS până la 5 dispozitive. Rulează discret cu un impact minim asupra performanței, dar monitorizează constant activitatea din sistem. Ce apreciez în mod special este faptul că protecția este una reală și bine structurată. Antivirus și Advanced Threat Defense pentru detectarea amenințărilor noi, blocarea automată a site-urilor malițioase și a tentativelor de phishing, firewall, scanare de vulnerabilități și protecție împotriva ransomware, inclusiv opțiuni de restaurare a fișierelor afectate. Pe partea de confidențialitate include funcții utile, precum un password manager și un VPN cu 200 de MB per zi per dispozitiv, pentru navigare mai sigură, protecții pentru tranzacții online și instrumente care limitează urmărirea online. Poate fi testat gratuit timp de 30 de zile, suficient ca să-ți faci o idee clară despre cum funcționează în practică. Linkul este în descriere dacă vrei să afli mai multe. Principala utilizare a pământurilor rare este în magneții permanenți, mai ales magneții neodymium-fier-bor, care folosesc neodimiu, cunoscuți popular ca magneți cu neodim. Acești magneți intră în motoare pentru vehicule electrice, generatoare eoliene, robotică, drone, servomotoare de precizie și actuatoare pentru hard discuri. Dar pământurile rare sunt folosite și în fosfor pentru LED-uri și ecrane digitale sau catalizatori în rafinarea petrolului și aliaje speciale. În 2024, producția globală de pământuri rare extrase a fost de aproximativ 390.000 de tone. China a extras circa 270.000 de tone, SUA circa 45.000 de tone, Australia circa 13.000 de tone. Mineritul este însă doar prima etapă. Foarte importantă este separarea pământurilor rare din fluxul chimic, obținerea metalelor și fabricarea magneților. Dintre acestea, separarea pământurilor rare este de regulă cea mai dificilă și cea mai costisitoare parte a lanțului industrial. Necesită instalații chimice mari, multe trepte și control strict al impurităților și al deșeurilor. Important de știut, rezervele globale de pământuri rare sunt estimate la circa 110 milioane de tone. China are cele mai mari rezerve, cu aproximativ 44 milioane de tone. Urmează Brazilia, cu 21 milioane de tone și India, cu aproximativ 7 milioane de tone. Groenlanda are aproximativ 1,5 milioane de tone în rezervă. Observați cum Groenlanda are rezerve de aproape 30 de ori mai mici decât China. Asta spune deja destul de mult despre miza operației lui Donald Trump. Ea nu trebuie căutată doar în exploatarea pământurilor rare, ci și în accesul la alte resurse critice pe care Groenlanda le are în subsol, precum litiu, grafit, cupru, zinc, fier, plumb, aur, diamante, rubine, plus potențial de hidrocarburi, petrol și gaze.
Există două familii mari de zăcăminte pentru pământurare, zăcăminte de rocă dură și argile cu absorpție ionică. Aici pământurile rare vin sub formă de ioni. Argilele pot fi în general exploatate mai ușor și pot fi bogate în pământuri rare grele, foarte baroase pentru aplicații de temperatură înaltă. Pe de altă parte, zăcămintele de rocă dură se exploatează prin cariere la zi și subteran, forare, detonare, transport, măcinare și apoi îmbogățire pentru a se obține un concentrat. China are zăcăminte mari de rocă dură, care dau volume mari de pământuri rare ușoare, cât și zone cu argile cu absorpție ionică, importante pentru pământurile rare grele. Proiectele majore din Groenlanda sunt în principal de tip rocă dură, ceea ce înseamnă de obicei mai multă infrastructură și mai multă prelucrare mecanică înainte de chimie. Procesarea începe de obicei cu ruperea rețelei cristaline prin metode chimice, pentru a trece pământurile rare în soluție. Alegerea metodei depinde de mineralogie și se eliberează impurități precum fier, aluminiu, calciu și uneori toriu și chiar uraniu. După eliberarea impurităților, urmează partea cea mai grea, separarea elementelor de pământuri rare între ele. Separarea se face de regulă prin extracție cu solvenți, cascade lungi de etape unde diferențe infime între lantanide vecine sunt amplificate de-a lungul a 10 până la sute de trepte. Fiecare element este apoi precipitat și în final rafinat la purități înalte. Acest proces produce deșeuri, uneori și cu componentă radioactivă dacă minereul conține uraniu sau toriu. De aceea contează politica Groenlandei privind uraniul. Și de aceea zăcămintele cu radioactivitate scăzută sunt atractive strategic. Cât de fezabilă este extragerea pământurilor rare din Groenlanda comparativ cu China? Din start, trebuie spus că Groenlanda este dezavantajată din mai multe puncte de vedere. În primul rând, Groenlanda este un teritoriu izolat, cu conectivitate rutieră internă minimă. Logistica se face fie cu vapoare de-a lungul coastelor, fie cu avioane, iar ferestrele de operare depind de vreme și de gheață. O exploatare minieră în Groenlanda trebuie să-și construiască propriul ecosistem industrial, port, depozite de combustibili și reactivi, ateliere, locuințe, servicii medicale și stocuri mari pentru a supraviețui întreruperilor meteo. Orice piesă de schimb lipsă devine un risc de siguranță. Când vine vorba de procesare și separare, fluxul tehnologic cere acizi, baze caustice, diluanți și multe alte consumabile. Dacă Groenlanda ar vrea să facă separarea pe teritoriul ei, ar trebui să importe toate aceste materiale și să gestioneze deșeurile la fața locului. În China, consumabilele vin cu camionul și trenul dintr-o industrie chimică matură, integrată și ieftină. În plus, Groenlanda este rece, cu gheață și condiții operaționale dure. Temperaturile joase afectează fiabilitatea echipamentelor și fac gestionarea apei o problemă centrală. Conducte înghețate, instalații care trebuie bine întreținute, clădiri încălzite pentru operare stabilă a extracției cu solvenți. În plus, furtunile arctice cresc riscul de oprire ale procesului. Și China are regiuni reci, dar majoritatea procesării pământurilor rare și a fabricării magneților se află în zone industriale cu energie stabilă, furnizori apropiați și o logistică permanentă. De aceea, în mod practic, un scenariu realist este ca în Groenlanda să se facă doar extracția și concentrarea, iar separarea și rafinarea să se facă undeva în Statele Unite sau Europa. Situația e însă ironică. Până recent, o parte importantă din pământurile rare extrase în Statele Unite erau exportate sub formă de concentrat pentru procesare în China. În aprilie 2025, compania MP Materials a anunțat că a oprit livrările de concentrat din Statele Unite către China, tocmai pentru a-și muta accentul pe procesarea internă. Mai e însă un aspect, schimbările climatice. În primă fază, încălzirea globală poate prelungi sezonul de transport pe mare și poate crește accesibilitatea unor zone. Există însă și riscuri mari. Topirea permafrostului poate destabiliza terenul și mai ales infrastructura, ceea ce se traduce prin costuri mai mari de construcție, întreținere și de siguranță. Nu în ultimul rând, populația Groenlandei este mică, aproximativ 57.000 de locuitori. Forța de muncă specializată trebuie importată, ceea ce crește costurile, locuințe, servicii și rotații de personal. Două proiecte ilustrează diferența. Landbreez, în Groenlanda, este adesea prezentat ca un proiect ideal. Un zăcământ cu pământuri rare valoroase și conținut radioactiv relativ scăzut. Proiectul are un cost de 300 de milioane de dolari și o producție planificată de circa 85.000 de tone de concentrat pe an. Pe de altă parte, Kvanefjeld,
Tot în Groenlanda este exemplul unui proiect dificil. Minereul este colocalizat cu uraniu. Proiectul este estimat la aproximativ 500 de milioane de dolari și o producție de ordinul la doar 32.000 de tone pe an. Asta înseamnă de 3 ori mai puțin la un cost de aproape 2 ori mai mare. În 2021, Groenlanda a blocat proiectul din cauza uraniului. În mod practic, cel mai ușor este ca în Groenlanda să se facă extracția și concentrarea, iar apoi concentratul să fie transportat în America sau Europa pentru separare și rafinare. Tot acolo ar avea sens să fie localizate și industriile care construiesc produsele finale, oxizi separați, metale, aliaje și mai ales magneți. Exploatarea din zona rece a Groenlandei ridică însă mult costurile. Lipsa infrastructurii, care trebuie construită de la zero, lipsa personalului specializat, care trebuie adus de departe și necesitatea de a asigura condiții de operare și de locuire într-un mediu ard. În esență, față de China, Groenlanda plătește un preț adițional. Energie mai scumpă pentru încălzire și control de proces, transport mai scump, forță de muncă mai scumpă și risc de opriri mai mare. Avantajul Chinei este ecosistemul integrat, know-how acumulat, rețele dense de furnizori și capacități existente în etapele intermediare și în fabricarea magneților. Ținând cont și că rezervele de pământurare din Groenlanda sunt de aproximativ 30 de ori mai mici decât cele din China, cred că devine clar un lucru. Obsesia lui Trump pentru Groenlanda nu este legată numai de exploatarea pământurilor rare. Ele sunt un argument, dar miza lui reală poate fi și în altă parte. Alte minerale, poate securitate, poate dorința de a face ceva măreț pentru America și a rămâne în istorie. Vom vedea ce se va întâmpla. Dacă și pe voi vă preocupă aceste probleme și nu v-ați abonat încă la acest canal, o puteți face chiar acum apăsând pe acest buton de abonare. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool, vă doresc numai de bine. La revedere!